În ianuarie 1821, Bucureștiul a simțit prima dată pașii unei răscoliri care schimba totul. Tudor Vladimirescu, oltean cu reputație aspră, a pornit din Padeș cu pandurii săi hotărâți. El nu cerea doar dreptate, ci sfârșitul abuzurilor fanariote și al dărilor apăsătoare. În spatele sloganurilor, oamenii vedeau speranța unei țări conduse de români, nu de străini. Când a intrat în București, orașul a înțeles că vechea ordine se clatină serios. Domnia fanariotă părea încă puternică, dar frica se mutase deja de partea ei. În aceeași vreme, eteriștii și jocurile marilor puteri complicau fiecare pas al Revoluției. Tudor a fost prins între promisiunea libertății și presiunea alianțelor care nu-l iertau. Moartea lui a fost tragică, dar ecoul mișcării sale a supraviețuit mult după aceea. 1821 a deschis drumul către domniile pământene, reforme și, în cele din urmă, România modernă.